Petru merge la pescuit. După toată vâlva provocată de răstignirea lui Iisus, ucenicii abia așteptau să părăsească Ierusalimul. S-au întors în Galileea. Pe când se lăsa seara, Simon Petru s-a pomenit că stă posomorât pe malul lacului, cu privirile pierdute în larg. „Eu merg să pescuiesc”, a spus el deodată. Alți 6 au fost de acord să-l însoțească. Au tras din greu toată noaptea, dar nu au reușit să prindă nimic. Pe când se ridica soarele pe cer, și-au îndreptat barca spre țărm. Au observat că cineva, de pe mal, îi urmărește cu privirea. Era Iisus, dar ei nu-l recunoscuseră. Când se apropiară, el a strigat: „Nu ați prins nimic?” „Nu”, au răspuns ei. „Aruncați năvodul în dreapta bărcii”, a strigat Iisus. Petru a încuvințat din cap spre ceilalți să facă așa. Și de îndată mrejele s-au umplut de pești. Erau atât de pline, încât nu mai puteau să le tragă în barcă. Ioan i-a aruncat străinului o privire fugară și l-a recunoscut imediat. „E Iisus!” a strigat el. Petru a sărit în apă, stropind în stânga și în dreapta, năpustindu-se spre țărm să-l salute. Ceilalți au tras barca la țărm. „Uitați-vă”, a spus Iisus. „Am făcut un foc, am fript niște pești și am niște pâine. Aduceți și câțiva din peștii proaspeți pe care i-ați prins.” Au stat împreună la masă. Iisus s-a dus și a vorbit între 4 ochi cu Simon Petru. „Așadar, mă mai iubești?” cum susținea odinioară. „Da, sigur că da”, a spus Simon Petru. „Știi că te iubesc.” „Ai grijă de mieluții mei”, a spus Iisus. Iisus l-a întrebat pentru a doua oară și a primit același răspuns. Apoi a pus întrebarea a treia oară. „Ai grijă de turma urmașilor mei”, a spus Iisus. „Indiferent ce se va întâmpla de-a lungul anilor, tu să mă urmezi.” Povestirea aceasta a fost inspirată din cartea Ioan, capitolul 21. Îndemnul autorului este: „Dumnezeul meu, dă-mi puterea să fiu credincios slujbei la care m-ai chemat.” Doresc să adaug și eu câteva idei principale. Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu, aduce mult rod, căci despărțiți de mine nu puteți face nimic. Ioan 15:5. Domnul Iisus le demonstrează ucenicilor că, până și în activitățile cotidiene, au nevoie de călăuzire pentru a avea biruință, fără de care, oricât de mult efort ar depune, nu vor putea reuși să-și atingă scopul propus. Inteligența umană și experiența de viață ne ajută până într-un punct, dar înțelepciunea divină este cea care garantează eficiența, reușita, rodul bogat și înaintarea pe oricare plan. Dumnezeu nu înlocuiește efortul uman cu un miracol, ci răsplătește ascultarea de el, înmulțind rezultatele și multiplicând bucuria împlinirii, dată de satisfacția materializării efortului într-o înaintare vizibilă, palpabilă, măsurabilă, cu efect imediat. Întrebarea repetată de 3 ori lui Petru coincide cu numărul de câte ori ucenicul s-a lepădat de Iisus, adresând remușcarea lui, care l-a consumat în suflet, prin iertare, reabilitare și reinstituire în slujire, fără de care înaintarea lui nu ar mai fi fost posibilă. Și acum, haideți să ne rugăm împreună. Doamne, te rugăm să ne dai un somn liniștit, să lași protecția ta peste noi și să ne călăuzești în ziua de mâine. Îți mulțumim pentru bunătatea ta,
pentru dragostea ta și purtarea ta de grijă. Amin. Noapte bună!